Seria Regăsirea puterii interioare, energia respingerii, durerea de a nu fi ales. Episodul 3. Când respingerea nu este personală, dar o simți personal. Există momente în viață în care ești respins nu pentru că nu ești potrivit, nu pentru că nu ești suficient, nu pentru că nu ai valoare, ci pentru că celălalt nu poate vedea, primi sau duce ceea ce ești. Și asta nu are nicio legătură cu tine. Dar durerea, da, o simți în fiecare celulă de parcă întreg universul ți-ar spune nu. De ce? Pentru că sufletul simte conexiune, iar mintea interpretează ruptura ca pe o invalidare personală. Adevărul fundamental: oamenii nu te resping pe tine, ci propria lor limită. Unii oameni nu resping iubirea, resping intensitatea ei, responsabilitatea ei, claritatea ei, adevărul ei. Unii nu resping prezența ta, resping ceea ce trezește în ei. Frica lor, rana lor, partea lor nevindecată, dorințele pe care nu le pot gestiona, vulnerabilitatea pe care nu o pot admite. E despre evoluția lor, despre maturitatea lor, despre nivelul lor de dezvoltare. Tu suferi pentru o decizie care nu îți aparține. Respingerea e uneori un mecanism de protecție al lor, nu al tău. Când cineva simte că nu te poate întâlni acolo unde ești, va fugi. Nu fuge pentru că nu te vrea, fuge pentru că se teme că te va răni, se teme că nu e pregătit, se teme de ce simte, se teme de ce ar putea pierde, se teme de ce ar trebui să devină lângă un om ca tine. Unii oameni nu se simt respinși de tine, se simt expuși lângă tine și asta îi sperie. Respingerea poate veni dintr-o etapă diferită, nu dintr-o valoare diferită. Tu poate ești într-un moment de deschidere, ei sunt într-un moment de evitare a durerii. Tu poate ești într-o etapă de asumare, ei sunt într-o etapă de supraviețuire. Tu poate ai claritate, ei au haos. Tu poate ești pregătit pentru o poveste profundă, ei sunt pregătiți doar pentru un atașament superficial, chiar dacă sufletul lor ar vrea altceva. Nu e o incompatibilitate de suflet, e o nepotrivire de moment. Când respingerea nu este personală, dar doare personal, inima ta cer răspunsuri. De ce nu a putut să vadă ce ofer? De ce nu a vrut ce am simțit? De ce nu a ales conexiunea când simțeam că există? Și aici intervine adevărul dureros și eliberator, pentru că nu toți oamenii pot primi ceea ce sunt pregătiți să ofere. Unii pot simți o conexiune profundă și totuși să aleagă distanță, nu pentru că nu e reală, ci pentru că proximitatea ar dezvălui prea mult din ei. Faptul că doare nu înseamnă că e personal, înseamnă că era important. Durerea nu este dovada că e vina ta. Durerea este dovada că sufletul tău a fost deschis. Când ceva te atinge profund, nu înseamnă că e al tău, înseamnă că ai o inimă capabilă să simți. Ține minte, respingerea nu este un verdict, este un context, este o limită, este un moment, este o incapacitate, este o teamă, este o rană, dar nu este o definire a ta. Adevărul care vindecă. Ceea ce este pentru tine nu se teme de tine, nu fuge, nu se ascunde, nu te respinge, nu te pune în competiție cu nimic. Ceea ce este pentru tine nu trebuie convins, nu trebuie demonstrat, nu trebuie rugat. Ceea ce este pentru tine te recunoaște. Respingerea nu ți-a spus nu e suficient, ți-a spus doar nu aici, nu acum, nu cu omul acesta acum.